Primul lucru pe care s-a și pus Moon deja este geaca de piele. Mă bucur că îți place. Deci Moon dă nota 10. Ce dulce ești. Și deja pot să-mi închipui ținutele în care o să port această geacă, pentru că îmi place extrem de mult, mi se pare așa super badass. Dar nu știu cum pot să fiu atât de excited pentru niște piese atât de basic, dar îmi place and I'm here for it. E superbă. În continuare avem un sacou negru, care este oversized. Îmi place foarte mult și chiar dacă pare basic, în ținutele la care mă gândesc nu o să fie la fel de basic. Și în combinație cu această geacă... Ce faci? Nu pe cămașa mea albă. Ce bine că torci, nu? Și finally am și o cămașă albă oversize de care aveam nevoie probabil de mai mult timp decât credeți voi. Chiar dacă momentan nu arată a nota 1000, puteți să vedeți pe Instagram cum o să fie de nota 10. O comandă de la Zara reușită, fără retur, doar dacă Moon vrea să se întoarcă ca retur pentru că mi-a lăsat păr pe haine.